Un sondaj îngrijorător arată că și copiii sunt acaparați de jocurile de noroc. Cercetarea efectuată de organizația Salvați Copiii arată că 14% din minori cu vârste cuprinse între 10 și 17 ani spun că practică jocuri de noroc pe bani, în timp ce 40% susțin că au prieteni care fac asta. Păcănelele sunt cel mai popular joc de noroc pe bani pentru copii, urmat de pariurile sportive, deși minorii nu ar trebui să aibă acces în agenții, precizează Salvați Copiii. Sondajul mai arată că 11% dintre copii urmăresc influencerii care promovează jocuri de noroc pe bani, iar în urma acestor videouri au simțit nevoia să joace și ei. Cu atât mai îngrijorător este faptul că majoritatea copiilor care au recunoscut că participă la astfel de jocuri au acces la agenții specializate, încălcând astfel legislația care interzice accesul în agențiile de jocuri de noroc până la vârsta de 18 ani. Această problemă subliniază necesitatea unei monitorizări mai atente a acestor agenții, o limitare a expunerii copiilor la publicitatea acestor practici și adoptarea urgentă a proiectului de lege care prevede o distanță de minim 300 de metri între spații în care se practică jocurile de noroc și unitățile de învățământ. Mai precizează Salvați Copiii. Organizația mai susține că publicitatea omniprezentă pe stradă sau pe rețelele de socializare creează în rândul copiilor și adolescenților ideea că jocurile de noroc reprezintă o activitate normală, distractivă și o cale rapidă de a câștiga bani. Copiii și adolescenții sunt într-o fază de dezvoltare a autocontrolului și a puterii de a conștientiza efectele negative ale anumitor practici, fiind cei mai vulnerabili la dezvoltarea comportamentelor adictive, prin care se numără alături de consumul de droguri, de tutun ori de alcool și jocurile de noroc, precizează Salvați Copiii. Sondajul de opinie a fost efectuat în intervalul 22-25 noiembrie asupra 1097 de respondenți cu vârste cuprinse între 10 și 17 ani, relatează Antena 3.ro.